dragi români, dragi spectatori ai televiziunii Novi Sad, am ajuns din nou la rubrica O la bal, o la spital. Să vă spun că după prima emisiune am început să derulăm, deci mere pe bine. Bine m-au și atacat, și am vrut să iau și niște bătăi, numai ce să faci? Asta când ieși în medii, când vrei să ieși în cucia asta. Azi vreau să vă spun că, adică de azi începem să scoacem, să tragem la sorți, ca la Cupa Libertății, cum am tras pe vremuri, cu Trăian Băbeu, regretatul, și cu unul Nicolae de la Vârșăț. După sistemul tipa topa șlingă rai, să vigeți un fușărai. Să vigeți acum, maichii, să-mi ud jeșile, să scoacem prima scrisoare în care v-ați adresat că mama vă rezolvă toate problemele, de la agricultură până la însurat, la măritat, la vrăjit, la să nu-ți mai spun. Să scoacem primul plic. Primul plic, după sistemul, cum ți-am spus, o țară la în rupt colțul ăsta, dintr-un sat de pustă, ni se adresează un om care e destul de cunoscut redacției. Uite așa, Ionel L. din localitatea Ofșa, strada Lolă Riber, numărul 5, telefonul 2731 601. Se adresează cu următoarea scrisoare. Tatăle bune, să auziți acum menunilor. După ce am vorbit rândul trecut de șuriburi. Dragă Viorico, n-a trecut nici o săptămână de când ai povestit despre șuriburi, de vrăjurile în satul nostru. Ia o lume bună, dar eu acuz să strădui, acuz să-mi pierd pișorul. Marța trecută, în jur de ora 22, adică la 10 seara, am trecut la 150 de metri, de la 160 mai mult, nu, slobod. Am trecut lângă locul cu șuriburii, în centrul satului Ofșa. Și să vezi, am dat repede să trec dincolo ulița. Când să vezi pe dracu, dragă Viorico, mi s-a băgat pișorul într-o groapă cu noroi, cu imală. Și eu m-am adus aminte de cuvintele tale să-mi fac cruce cu limba în gură, ca moș rielul Lunăgelcu, cum ai spus tu. Tatăle bunule! M-am făcut de 2 ori în gură cu limba și cum v-am smuls pișorul. De atunci nimeni în Ofșa nu mai trece pe la colțul ăla. Îți mulțumesc că m-ai învățat să mă scăp de șuriburii. Înseamnă cruce în gură să-mi fac. Uite așa, dragă Ionele, tu ești tare cunoscut redacției. Mai întâi ce întreb, și-ai căutat tu noaptea pe uliță la 10? Că noi știm în redacție că tu nu ești însurat, înseamnă umbli după dragi. Și a doua, știi tu, maichii, de ce n-ai putut să scoți pișorul? Eu am spus de 3 ori să faci în gură, nu de 2 ori. Vezi, musai să ce țin de instrucțiile mele. Și mai ceva, am căpătat, lume bună, o laudă de la ofșeni, din ăia 104 de copii, toți 104 au rămas neînsurați. Din 26 de fece, 3 se căsătoresc, mere pe bine, maichi, că e bine, ori început să mă ceme și la gostie. Vă rog să trimiteți bani de dar la redacție, că maica nu poate să iese din giurna și îmi dă televizia. La fiecare punct vreau să-mi iau rămas bun de la voi cu porânca să nu văd turnul de la Ofșa dacă vă mint.